Salut prieteni! Astăzi vă voi prezenta cum să folosiți CCleaner, un utilitar foarte folositor și pe deasupra cu licență free. După ce ați downloadat și instalat programul, o să pun eu un link de download pe blogul personal. Așa, după ce ați instalat, intrați în program. După cum puteți vedea aici, în tabul Cleaner vă va afișa fișierele temporare din Internet Explorer, cookie-uri, istorie, URL-uri care le-ați folosit recent, documente recente, fișiere temporare. Ce face acest program? Curăță toate aceste fișiere și prin curățarea acestora, normal că Windows va merge mai rapid și mai ușor. După cum puteți vedea, are și pentru Firefox, pentru Mozilla Firefox, aceeași opțiuni, pentru Google Chrome, pentru alte aplicații. Ok, acum să dăm click pe Analyze. Cum analizează fișierele care trebuie șterse. După ce va analiza toate aceste fișiere, vom da click pe Run Cleaner și programul s-a ocupat de tot. Ce face acest program? Dacă știți, în tutorialele trecute de pe blogul personal, vă explicam cum să ștergeți fișierele temporare din Run, din pur și simplu sistem manual. Acest program simplifică acea cale, la fel și browsing history-ul, datele de navigare care v-au rămas, cookie-urile. Un program foarte folositor este acest CCleaner și de asemenea este free. Așteptăm. Cred că o să stea destul de mult, fiindcă eu nu prea am mai dat o defragmentare, nici o curățare de registri cam de multicel. O să dau acum puțin pauză și apoi o să vă arăt la sfârșit cum va șterge toate acele fișiere care nu sunt necesare Windows. Bun, am revenit. După cum vedeți, analiza s-a terminat. Programul spune că peste jumătate de giga, adică 548 de mega, trebuie șterși. După cum vedeți aici afișează toate fișierele care vor fi șterse, temporary internet files, cookie-uri, istorie, tot ce v-am spus înainte. La fel și în Firefox și în Google Chrome, depinde ce browsere aveți instalate. Acum, pentru a șterge toate aceste fișiere neimportante, dați Run Cleaner și vă va spune aici, vă va da o atenționare: This process will permanently delete files from your system. Da, dați înainte, că doar vrem să ștergem, nu să le păstrăm. Așteptăm puțin. După cum puteți vedea, la mine a găsit o cantitate mare de fișiere pe care trebuie șterse. Depinde cât de des dați defragmentare, cât la calculator, cât de des curățați registri. Eu n-am mai făcut acest lucru de mult și se cam vede. Așteptăm până șterge toate acele fișiere. Eu voi mai da o mică pauză, tot la fel, pentru că văd că durează cam multicel. Bine, nu cam multicel, dar câteva minute o să mă întorc. Bun, am revenit din nou. După cum vedeți, a terminat de curățat toate fișierele. Mulțumesc pentru vizionare. Vă aștept pe blogul meu. Linkul este în descriere. La revedere!